Bine v-am găsit, dragii mei! Blazonul său de noblețe este atât de tradițional încât putem simți dincolo de simboluri și cuvânt frumusețea firului de iarbă, prospețimea florilor pe ie, curățenia sufletească a omului simplu în fața minunilor lăsate de Dumnezeu. În rugăciunea sa de viață a strecurat o sintagmă sinceră: dă-mi, Doamne, ce ai vrea Tu, că poate eu nu știu ce-ți cer. În dialogul de azi vom vorbi despre o existență supusă rânduielii care tot de la Dumnezeu vine. Așa și-a purtat și cântecul supus rânduielii și autenticului, cu versuri adânci și atât de frumoase, cărora timpul le-a conferit greutatea înțelepciunii. Bine ați venit, doamna Polina Gheorghe, și dacă îmi permiteți, deși au trecut câteva zile de la aniversare, vreau să vă spun la mulți ani, pentru că am această ocazie în emisiune. Îți mulțumesc foarte mult, m-a emoționat prezentarea ta foarte mult, dacă așa vor fi și întrebările, înseamnă că voi parcurge emisiunea în lacrimi. Mulțumesc mult! Așa cum simțiți și așa trebuie să o faceți, ei bine, ați fost înzestrată cu darul răbdării? Ați reușit ca hrana amintirilor să fie îndestulătoare? Despre darul răbdării trebuie să-l avem și la tinerețe, ca să parcurgem treptele, să ajungem acolo unde ne dorim. Trebuie să avem pe lângă răbdare, să avem cinste, ca să dobândim înțelepciunea. Răbdarea însumează și ascultarea, însumează smerenia. Acestea sunt daruri înalte pe care le câștigăm în timp, în timp ce parcurgem și anii lumină din viața noastră. Fiecare an trebuie să însemne o fereastră spre lumină și nu spre bătrânețe. De fapt, de aceea ne-a dat Dumnezeu viața pe pământ. Fiecare an trebuie să însemne un an lumină. Să ne hrănim sufletul, să întinerim în cunoaștere, într-o cunoaștere înaltă, care să ne pună aripi. De unde talentul pentru cântec? Este o moștenire? Mama mea a cântat. Și la noi, la țară, eu sunt din Râca, județul Argeș, extremitatea nordică a Teleormanului, cea sudică a Argeșului, pe meleagurile moromeților. Darul de cântec era ceva firesc. Aveam lăutari în sat și tatăl meu era mare iubitor de muzică populară, știa toate baladele zonei. Eu mai am doi frați și ei mult mai mici decât mine. Ei, când au fost botezați, după aceea când li s-a luat moțul, tata tot cu lăutari le-a petrecut pe toate. Și la noi în casă muzica a fost în elementul ei. În fiecare sâmbătă seara la noi se cânta. Era deja o tradiție de familie. După ce mâncam seara, cântam. Și tata cânta balade, mama știa cântece foarte frumoase și la colectiv când se ducea și făceau pauza aceea de masă la prânz, se retrăgeau și ele sub un pom, femeile îi spuneau: hai, Drinico, mai cântă-ne tu ceva. Și mama cânta. Noi, cei care am trăit și ne-am format în vatra satului, pentru noi satul a fost o școală de cântec. Nu mi-a fost greu. Și pe ce mi-a dat Dumnezeu, s-a așezat cântecul lăutarilor de la mine din sat. Păi mă țineam târâși după nunți. Aveam listă cu ce nunți sunt în sat și când știam că urmează să fie o nuntă aproape de casa mea, știam că o să stau mai mult la acea nuntă, că mă lăsa mama fiind aproape. Și stăteam acolo unde cântau lăutarii, că li se făcea așa ca o scenă mică, așa ca un podium, și acolo erau lăutarii și eram nedeslipită. Aceasta a fost prima mea școală de cântec, educația de acasă, să învăț ce e bun și frumos. Țin minte că odată a trecut pe drum un om cu o mașină atât de mare, basculantă, dar era un copil, și tata scotea apă și omul ăla s-a oprit și a zis: băi, nene, trimite copilul ăla să-mi aducă o oală mare cu apă. Și mi-a dat mama o oală din aceea mare de pământ, i-am dus oala cu apă rece și a zis: să trăiești și îți doresc să ajungi bătrână. Eu atunci am zis: da, de ce îmi doresc? Bătrânele la vremea când aveam câțiva anișori erau cocoșate, erau pentru că ele aduceau apa de pe văi și se cocoșau, era multă muncă. Dar mai târziu am înțeles
dacă Dumnezeu îl mai ține pe acel om, îi mulțumesc pentru urarea pe care mi-a făcut-o. Și voi, cu toții, să ajungeți bătrâni și frumoși. Ei, asta da, și înțelepți. Da. Doamna Polina, care ar fi amintirea la care ați vrea să reveniți din copilărie și care v-a rămas proaspătă și astăzi? Care ar fi momentul pe care ați dori să-l retrăiți? Dacă ar fi un moment pe care mi l-aș dori să-l retrăiesc, mai momentul în care am făcut primele înregistrări la radio. Eu poate n-am spus îndeajuns, pentru mine cântecul a fost sarea, mierea, soarele vieții mele, drumul spre credință, drumul spre tot ce a fost frumos. Cântecul a fost îngerul care mă însoțește din momentul când m-am născut și până când voi pleca. Ce vârstă aveați când ați făcut primele înregistrări? Când am făcut, destul de greu le-am făcut, aveam 29 de ani. Și acum vă întreb din copilărie, când erați micuță, că acum deja, o amintire, atunci deja vorbim de... Știi ce mi-amintesc? Măi, draga mea, când am plecat de acasă, țin minte că erau frații mei mititei, că sunt mai mare cu 6 și cu 10 ani ca ei, să-i țină Dumnezeu sănătos și pe frații voștri. Țin minte că i-am îmbrățișat, au rămas la spatele casei, la sate, casele au și ușă și în față și în spate. I-am lăsat în spatele casei pe amândoi ținându-se de mână, unul mai înalt, unul mai mititel. Am coborât, că avem casa pe un deal și localitatea e frământată de dealuri. Sunt așa valuri de dealuri. Am coborât, mergând pe vale, am ajuns undeva la un pod, am trecut de Fântâna Turcului și acolo, la intersecție de drumuri din acesta de țară, mă aștepta o mașină, o Dacie din aia de demult. Am urcat în mașină, mama m-a îmbrățișat și când a plecat mașina, mama și-a smuls baticul de pe cap. Și era tânără, măicuța mea avea 32 de ani atunci. Și atunci s-a rupt ceva în mine. Când m-am rupt de sat, m-am rupt și de o lume idilică, de o lume frumoasă, o lume simplă, o lume cu trăiri rostuite în tradiții, în care dacă ieșai pe drum, trebuie să fii atent cum mergi, trebuia să ieși îmbrăcat frumos, cu ce aveai tu, trebuia să fii curat, trebuia să dai bună ziua, dacă te întreba cineva, copil fiind, să răspunzi frumos, pentru că te vorbea tot satul, m-am întâlnit cu copilul cu tare și ia uite ce frumos de bună ziua, ia uite ce frumos mi-a răspuns la întrebări. Și la noi când eram copii, se știa, te întreba taică, știi tabla mulțirii sau tabla împărțirii. Îmi plăcea când mă duceam la școală cu acei ciorap trei sferturi, cu acel costumaș frumos. Îmi amintesc de tot, de anii aceia din copilărie pe care vreau să-i așez într-o carte și pe toți anii plini de încercări. De fapt, încercările sunt lecții care ne înnobilează. De ce povați să vă aduceți aminte de la mama dumneavoastră? Hei, ultima dată când am mai vorbit mama mea, n-am mai putut să vorbească mulți ani. Atâta am luat-o eu așa și mi-a zis, pupa-oaș. Am rămas așa că mama nu mai vorbise de mult timp. Să știi că mama și tatăl meu ne învăța să nu-i facem de râs. Spunea taică, pe unde te duci? Asta nu e o vorbă la întâmplare, toți părinții ne învățau așa, pe cei care am crescut la sate. Să-ți vorbești vorba ta cum pe tată, să-ți porți portul tău. Și mama m-a învățat așa, niciodată să nu-ți dorești ce nu-i al tău. Să te rogi la Dumnezeu să-ți dea posibilitatea să ai și tu. Ce știți acum cu siguranță că moșteniți de la mama dumneavoastră? Acum gândindu-vă în urmă, să vă puteți spune, asta sigur o am de la mama. Cântecul am de la mama. Am ochii mamei. De multe ori nu pot să mă uit în oglindă să-mi privez ochii, pentru că mi se pare că o văd pe mama, că mă întâlnesc cu ea. Și lucrul acesta mă cutremură. Le-am de la mama acestea. Mama avea multă răbdare. Multă răbdare. Cred că a fost omul cu cea mai multă răbdare.
să stai la pat atâția ani, 8 ani, asta lemn la pat și să poți să mai privești frumos lumea. Plecam de acasă și îi puneam lângă pat, așa, pe marginea patului, icoane. Și spuneam, mama plângea și știam de ce plânge și i-am spus, mama, să nu plângi. Ea trăia cu impresia că din cauza faptului că este bolnavă și vreau să le spun celor care au părinți bolnavi și părinților care sunt bolnavi, că nu dumnealor sunt o piedică în reușita copiilor, nici de cum. I-am spus mamei așa, mamă, dacă te rogi pentru mine în gândul matale, că știam că se roagă, nu mai putea să vorbească, pentru mine e mare lucru că e Dumnezeu cu mine, îmi dă forță și mai multă. Zic, matale, nu-mi împiedici mie calea mea, reușitele mele în viață, nu! Asta vreau să le spun tuturor, este o impresie falsă. Am îngrijit-o pe mama gândindu-mă că la anii târzii, Doamne, cum să mă rog eu la tine, să-mi dai sănătate, să-mi dai oameni buni alături, să-și mai cer o cană cu apă, dacă eu nu le dau la tinerețe. Spune că ce semeni aceia culegi. Și pentru că ați spus acum de mama, de la tată, ce credeți că aveți? Ce ați moștenit de la dânsul? Tata eram un om iute. De la tata am iuțimea. Am iuțimea de la el și de multe ori vreau să fiu domoală. M-au mai domolit anii. Nu mi-am dorit niciodată să iau ce al cuiva. Avea o bunătate tata. Țin minte că a trecut prin fața casei noastre aici în București, că eu la 12 ani am venit în București, un om care cerea mâncare. Și până m-am dus eu în curte să-i zic lui tata, i-am zis, tată, a trecut un om care i-a cerut ceva, o bucată de pâine. Tata mi-a dat pâinea care nu era ruptă, a luat bucata cea mai mare de carne prăjită din casă, așa că pregăteam masa, o bucată foarte mare de brânză, că m-am uitat, dar de ce le ia tata pe cele mai mari să le dea? Atunci eu am înțeles cine este tata. L-am căutat pe acel om, l-am găsit pe strada următoare, m-am dus și i-am dat ce îmi dăduse tata să-i dau, îmi dăduse într-o sacoșă și când mă întorceam, zic, Doamne, ce suflet frumos are tata, dar eu nu i-am văzut decât asprimea cu care ne-a educat. Ne-a educat cu asprime. Cum l-ați pierdut pe tata dumneavoastră? L-am pierdut pe tata, aveam 32 de ani, tatăl meu avea 60, era diferență de 8 ani între părinții mei. Amândoi au murit la 60 de ani și câteva zile. Tata s-a îmbolnăvit la 55 de ani și a murit la 60. Mama s-a îmbolnăvit la 40 și a murit la 60. N-am văzut-o îmbătrânind pe mama pentru că a stat foarte mult timp la pat. Și... Dar am învățat, au fost niște lecții de viață. Dacă ar fi astăzi să... Nu regret nimic. Nu regret că mi-a fost viața așa, pentru că noi trebuie să ajungem să-L cunoaștem pe Dumnezeu și nici nu reușim de aici. Iar prin, numai mergând așa prin viață, cum să spun eu ție, cu o veselie debordantă, e bine, sunt bune și momentele acestea, dar numai atunci când sufletul se comprimă. Și sufletul se comprimă și este pus la cercare în momentele grele. Și atunci tu te rogi, atunci cauți întâlnirea cu Dumnezeu. Pentru că doar acolo este rezolvare. V-ați jertfit tinerețea având grijă de părinți? Acum, dacă ar fi să facem un bilanț, ce credeți că ați pierdut în anii aceia? În anii aceia, dacă aș face un bilanț, cred că... Am fost un om fricos în viață, până la o anumită vârstă. Dacă mă uit în urmă, din tot ce mi-am dorit, mi-am dorit să fac școli, le-am făcut, îi mulțumesc Dumnezeu. Mi-am dorit să cânt, mi-a dat Dumnezeu. Tot ce mi-am dorit pentru ceea ce mi-a ars sufletul, Dumnezeu mi-a dăruit. Am luat de la viață ceea ce mi-a fost drag. De la viață nu trebuie să iei, chiar dacă îți dorești, ceva care
nu ți-e pe suflet. Să iei de la viață tot ceea ce îți înfrumusețează viața, nu ceea ce îți umbrește viața. Pentru că sunt și, Dumnezeu ne dă și posibilitatea să alegem, dar sunt și drumuri care ne sunt fixate de multe ori. V-am întrebat asta pentru că era vârsta marilor descoperiri, ale dragostei, iată, a iubirii. Dumneavoastră ați întâlnit marea dragoste? Da, sau ați simțit că ați și jertfi dragostea? Nu. Acum, privind cu ochii aceștia, am întâlnit, am suferit. Am suferit foarte mult, dar nu a fost ce trebuie. Pentru că un om când... Măi, trebuie să existe dragoste de ambele părți. Și poate... considerați că dumneavoastră ați iubit mai mult? Da, n-a fost de ambele părți. Dar nu-mi pare rău. Dacă e să o luăm așa, am parcurs toate aceste etape, am fost de multe ori îndrăgostită, cum să spun, și astăzi, dar astăzi am adus dragostea la... un alt nivel. Băi, am adus-o la... pentru mine dragoste și când văd un poiană cu flori la munte. Dragoste și când văd cerul senin. Acum pare că, cum să spun eu, pare ca o laudă și pare ca o fugă de răspuns. Nu. Tot ce mi-a dat Dumnezeu, mi l-a dat așa cum a crezut El. Uneori mi-a părut rău că n-am avut și alte lucruri, dar cred că m-a ferit de momente și mai grele în viață. Așa cum le-a rânduit Dumnezeu, a fost pe sufletul meu. Ați fost trădată în dragoste? Ați fost dezamăgită? Nu, nu. De ce să spun asta? Nu, nu. Am mers pe un drum drept, am mers pe un drum frumos. Ești trădat atunci când, să zic, ai iubit foarte mult, te-ai căsătorit, ai făcut o casă cu un bărbat și vezi că se alege praful, atunci da, acelea sunt trădări. Dar așa când iubim și ne luăm la revedere, că unul rămâne cu sacoșa mai plină de dor, până la urmă o golește ușor, ușor, știi că așa e viața, se pliază, dar acelea sunt mari trădări. Când te căsătorești, când ai copii, când îl iubești pe omul acela, când îi spui sentimentele tale cele mai adânci, acelea sunt cu adevărat răni imense. Acelea sunt răni care sunt, mă gândesc, femeile de multe ori, că sunt rănite atât de mult și îmi dau seama cât de puternic a putut să creeze Dumnezeu femeia. Și o femeie care se ridică din aceste răni face cât 10 femei la un loc, să știi. De-abia atunci ai unitatea de măsură a dragostei. Asta este. Și e bine când Dumnezeu ne trezește la timp. Asta e bine. Adică să nu stai cu un om și să te trezești la niște ani în care ai copii mari, în care vrei să te plimbi, să te duci în excursii, la anii care Dumnezeu spune ghiocei la tâmple și să constați de-abia atunci că omul acela nu te-a meritat. E mai bine să constați la tinerețe. Și atunci viața ne învață să punem preț pe noi. Lavinia, viața ne învață să punem preț pe noi. Eu am plâns altfel de multe ori, mergeam pe stradă, dar de la greutățile vieții țin minte că la un moment dat nu mai puteam să merg pe stradă și știi ce spuneam? Slavă ție, Doamne, slavă ție, Doamne! Și când spuneam așa, simțeam că pot, că mă ajută picioarele și aveam 20 ceva de ani, că mă ajută picioarele să ajung și sufletul și inima să ajung în stația de autobuz. Să știi, mă tem mai mult de fericire decât de lacrimi. După lacrimi vine fericire, dar după fericirea viața noastră e în valuri. Câteodată când am momente, de multe ori ai în sufletul tău un moment de bucurie și zici, aoleo, mi-e frică să nu vină ceva rău. Și atunci știi ce fac? O legumesc, cum se zice la noi. Adică o fac bucățele, bucățele, știi? O fărâmițez așa, o tai felica pe pâine să-mi țină mai mult timp. Eu nu vreau să spun lucruri mari, dar de multe ori momentele grele, rupturile acestea mari din viață ne învață să mai punem preț și pe noi. Trebuie să ne prețuim și pe noi
Dar să fim mereu în dialog cu Dumnezeu. Măi, dialogul acesta cu Dumnezeu. Nu este așa să spunem noi că mereu, că mă rog, că eu sunt un om credincios. Nu. Atâtea trepte avem de parcurs. Atât am zis, Doamne, să-mi dai mâini, picioare, să muncesc, Doamne, să muncesc până când voi muri. Dar pentru că tot a spus de credință, doamna Polina, mi-aș permite să vă Da, întreb ceva. așa am rezistat. Sunt exact asta voiam Da. să subliniem și mai mult decât atât, sunt oameni care prin încercări înțeleg lecții de viață, sunt oameni care prin aceste încercări se înrăutățesc sau devin Nu. mai nemulțumiți și triști. Cum de ați ajuns dumneavoastră să gândiți cu atâta raționament și să parcurgeți toate examenele vieții cu atâta ușurință? Păi, eu am căutat o liniște, am căutat pacea, am căutat o bucurie lăuntrică, știi? Că în viață nu poți să mergi mereu trist, așa, înnorat la chip. Și am văzut că doar în credință, doar în biserică, atunci când am intrat, mi-am simțit sufletul liniștit. M-am simțit înconjurată, dacă vrei, de cinste. În biserică m-am simțit înconjurată de o lume altfel. Când te duci la preot, chiar dacă nu-l cunoști, chiar dacă n-ai un ban în buzunar, măi, și-ți deșerți sacoșa cu toate necazurile, cu toate momentele grele, cu tot ce ai tu în momentul ăla care te înlăcrimează, care sfâșie sufletul. Și te duci și spui acelui preot toate cele. Să știi, am ajuns să spun, Doamne, păi preoții aceștia, ei sunt niște eroi ca să ia de la noi toată această încărcătură cu necazurile noastre, ei să ne poată vorbi frumos și să plecăm de la biserică ridicați. Măcar pentru acest aspect, noi ar trebui să le dăm sărumâna la toți preoții lângă care trecem. Pentru că în biserică poți să intri dacă n-ai niciun ban în buzunar. Acolo intri și ești înălțat. Dacă vrei să dai pentru pictura unei biserici, dacă vrei să dai pentru a se cumpăra straie preoțești, foarte bine. Dar la biserică intră și săracul și bogatul. Și eu acolo, în biserică, mi-am găsit liniștea. Eu, fără Dumnezeu, nu aș fi putut să trăiesc. Pentru că omul trebuie să aibă o speranță, trebuie să aibă o bucurie, trebuie să aibă puterea de a trăi, trebuie să o iei de undeva, dacă nu ai din familie. Dumnezeu ne mai dă mai avem și altă șansă. Se spune că bărbatul și femeia trebuie să-și unească destinele în Pentru. fața altarului, însă aș vrea să vă întreb, nu ați Da. întâlnit bărbatul care să vă ducă la altar să vă facă mireasă? Măi, poate că a fost, dar mi-a fost groază pentru că nu aveam niciun sentiment. Și îți dai seama, ieșită dintr-o viață dură. Am avut o viață dură. Și să mai intru într-o altă viață dură, care nu mi-era și am zis, acum dacă eu pot să aleg libertatea, aleg să fiu, în ghilimele spusă libertatea, pentru că totdeauna Dumnezeu te angrenează, să ajuți, să faci ceva, ești implicat. Spuneați puțin mai devreme că ați simțit frica până la o anumită Da. vârstă. La vârsta aceasta sunteți singur. Aș vrea să-mi dați definiția singurătății, așa cum o simțiți dumneavoastră. Eu stau cu frații mei în aceeași curte și zic așa, avem o curte mică. Și când e așa în curte, eu zic, mă duc pe la vecinii mei. Vecinii mei în curte sunt frații mei. Și mă gândesc la mulți. Măi, de ce nu își fac niște case mari? Poate mulți n-au niște copii. Stai singur în ta mai viloiu. Când poți, să împarți o curte mare cu frații tăi, frații tăi să-ți fie vecini. Mă, definiția singurătății. Să știi că în singurătate îl cunoști pe Dumnezeu. Dar nu se întâmplă să aveți și momente în care Nu, acum aveți nu. nevoie de un suflet Nu, pereche? acum nu. Pentru că eu totdeauna mi-am dorit, am fost curioasă să văd cum gândesc viața după vârsta de 40 de ani. Sau un suflet pe umărul căruia să puteți plânge, să vă mărturisiți sau să Păi vă am mai spuneți am toate prietene, odorurile. am prietene, am prietene. Lor, dumnealor, le mărturisiți Da, le probleme. spun. Dar acum, cum să spun, sentimentele, stările noastre sufletești nu mai sunt precum cele pe care le nutrești tu la anii tăi. Ești frumoasă, îți dorești să iubești,
la tinerețe trupul, altfel se exprimă, după niște ani altfel se exprimă, altele sunt, valorile se inversează puțin. Cum să spun, eu la anii mei nu mai am această dorință și nu mai mă îndrăgostesc, adică îmi privesc oamenii cu drag, îi respect, în relațiile cu ei caut să văd ce pot să fac pentru ei. Dacă trebuie să ascult necazul unui om, îl ascult. Dacă mă sună cineva și n-am avut timp să răspund, imediat după ce îl sun, pentru că îmi spun și pe mine mă va pune viața că n-am nevoie să sun pe cineva și nu-mi va răspunde la telefon, în momentele acestea nu mai simt singurătatea la anii aceștia și îmi dau seama, m-am pus în toate ipostazele și rugăciunea te salvează de la orice. Măi, rugăciunea te salvează, dacă am putea, dar nu ajungem. Sunt oameni care au ajuns la stare de rugăciune profundă. Nu am această stare. Îmi spun mereu în stația de tramvai, în ce pot și eu cu mintea mea, cum pot eu să mă rog? Eu nu dau lecții, dar aș vrea să pot să mă rog mai mult. Și am o prietenă la Râmnicu Sărat, mai vorbesc cu Elena Merișoreanu, vorbesc cu Elisabeta Turcu. Dar există totuși momente în care vă dezbrăcați de orice lucru și sufletul acela vă este alături, căruia să-i mărturisiți tot și să plângeți, să vă descărcați sufletul. Așa cum am plâns și eu în emisiunea de astăzi, în timp ce vorbeam despre idealul de familie. Păi tu ți-ai făcut o nuntă, ai visat, ai avut niște valori. Ai avut niște valori pe care le-ai meritat doar tu. Pentru că, vezi, sper ca toate aceste schimbări ale lumii să aducă și pentru oamenii buni puterea de a se feri de tot ce e rău și de oamenii care, să mă ierte Dumnezeu, nu ar trebui să stea lângă oamenii buni. Suferința din cauza aceasta vine. Pentru că se întâlnește un om cu suflet frumos cu un om cu sufletul viclean. Nu știu dacă se ascunde viclenie în oameni. Eu, dacă ar fi să-ți dau ție un sfat, rănile nu se vindecă ușor. Poate că ai, nu știu dacă ai mai mult de 30 sau până în 30. 29, da. Îți mulți înainte. Mulțumesc, la fel. Eu țin minte că la un moment dat, când am văzut că acasă toate se dărâmau, nimic nu se lega, nimic nu se construia, am spus lui Dumnezeu așa: Doamne, te rog frumos să mă ajuți să iubesc cu minte. Și dacă îi spune lui Dumnezeu, nu știu, în 3 ani, m-am trezit că eu iubeam cu mintea. Toate vibrațiile de la inimă le-am simțit la creier. Nouă ne-a dat Dumnezeu numai să ne punem în dialog cu Dumnezeu. Pentru că noi personal avem o legătură cu Dumnezeu și Dumnezeu ne răspunde și ne dă și soluția. Aceasta a fost soluția mea. Eu n-am mai iubit lumea cu inima. Chiar mi-a reproșat o prietenă. Asta ca să nu suferiți? Da, nu se potrivea cu ce era la mine. Dacă aș fi suferit, aș fi iubit lumea cu inima, atunci probabil că aș fi fost sfâșiată de viață, aș fi fost rănită probabil, de n-aș mai fi putut să trăiesc, pentru că îți iei și niște măsuri. Și aceasta a fost măsura mea. Și după mulți... Dar cum ați reușit totuși să vă puneți această barieră? Nu am pus-o eu. Să vă impuneți să iubiți. M-am rugat la Dumnezeu și am zis așa, mi-am analizat viața. Și am văzut că prietenele de vârsta mea aveau părinții sănătoși și măi, și căsniciile când se realizează, un băiat care are, eu știu, părinții cu o situație financiară, oamenii care nu au probleme acasă de boli, de nu știu ce, nici o soacră nu va vrea să aibă nora ca ai cărei părinți sunt bolnavi și nora să-i mai și îngrijească. Pentru că știi ce zice? Ce să-mi bag eu băiatul slugă la... N-are rost, știi? Dar asta tot din egoism pleacă. Păi nu știu, dar asta este. Eu am spus așa, atunci m-am lovit de un zid,
care, știi cum, zidul acela m-a plesnit peste suflet, peste față, peste inimă. Și am zis, nu, lumea nu trebuie să o condamn. Eu trebuie să mă pliez la lumea în care exist. Ce mi oferă lumea în care exist? Ce îi ofer eu? Am văzut situația în care eram eu și am spus așa, eu nu ar trebui să sufeream prea mult. Eu nu n-ar trebui să mai iubesc cu inima. Și l-am rugat, Doamne, te rog frumos, ajută-mă că toate tresăririle, durerile, bucuriile, clipele scurte de fericire să le simt cu creierul. Și într-adevăr, toate acestea, eu toate acele vibrații le-am simțit doar la creier. Că în creier, pentru că mi-a reproșat la un moment dat o prietenă și mi-a zis, măi, dar tu nu iubești lumea așa, ci parcă ești tană de piatră. Măi, eu iubesc lumea, și dar eu o iubesc altfel. Mai târziu, când am citit despre treptele iubirii, am luat o casetă de la Biserica Sfântul Nicolae din, pe lângă Universitate din București, și acolo părintele Cleopa explica treptele iubirii. Și după 45 de ani m-am rugat la Dumnezeu, Doamne, coboară mintea în inimă, ca să acum, cum să spun eu, te rog frumos, iubește lumea cu creierul. Inima, ea nu are, cum să spun eu, este singură în fața răutăților lumii. Și dacă nu avem destulă credință și nu o avem, de-abia o dobândim înainte să ne luăm zborul de aici, mulți reușesc. Eu vorbesc în dreptul meu. Roagă-L pe Dumnezeu să-ți unească mintea cu inima. Și atunci o să-ți, nu știu, o să te pui pe calea pe care o analizezi înainte. Pentru că, e frumos să te îndrăgostești, să te duci, să zic, wow, să fii, că asta e fericirea. Dar ce te faci? Ce te faci? Că te trezești la un moment dat că omul acela pe care îl vedeai frumos, la chip, la suflet, te trezești după niște ani că în momentul în care își dă masca jos, dincolo este o fiară. Și eu asta am căutat, să ne ferim de oamenii care ne rănesc. Sunt răni care vin prin părinții noștri care se îmbolnăvesc, prin cei ai familiei. Atunci trebuie să le rezolvăm. Ei nu sunt o povară. Dumnezeu ne încearcă și ne nobilează prin faptele pe care noi le facem. Ne nobilează și atunci când ajutăm pe cei străini, că atunci când vrei să te rogi pentru familia ta și ai văzut un străin care ți-a cerut ajutorul și ai putut să-i dai și nu i-l-ai dat, nu-i bine. Atunci trebuie să-l dai, când vrei bine, trebuie să faci bine. Eu și prin ceea ce fac la radio, mă gândesc de multe ori la tinerii interpreți, la interpreții care nu mai sunt, la cei consacrați. Vreau să spun la Vinia, fac câteodată un playlist și mai primesc un telefon și spune, Doamnă, n-ați mai dat pe ei nu știu care, care au plecat la ceruri. Și fac cât un playlist cu acei interpreți care nu mai sunt. Și când mă întorc la servici, ori mă sună cineva, ori mai mă uit pe Facebook și văd că un tânăr interpret n-a mai, nu știu, e trist că n-a fost ajutat sau că îi se pare lui că e viața grea, la unul nu știu ce i s-a întâmplat. Mă duc acolo și zic, cei care nu mai sunt, îmi spun în sinea mea, Doamne, cei care nu mai sunt, ei poate nu se mai pot bucura de cântec, cum se bucură cel tânăr, și atunci schimb playlist-ul și îl pun pe cel tânăr, pe celălalt. Și tot așa, pentru că nu mai știi cum să faci, să echilibrezi situația și să bucuri oamenii. Dar mereu trebuie să fim într-o continuă căutare, într-o continuă dorință de a face bine. Dacă tot vorbeați de pierderile acestea mari și înlocuirea lor, există o rețetă pe care dumneavoastră ne-ați putea da-o astăzi la Folclorul Sulpă despre iubiri și cum ar putea ele ferite de risipire? Să știi că eu am așteptat în viața mea așteptările unei iubiri
să nu depășească 50 de ani. E frumos când iubești să ai și copii. Pentru mine asta a însemnat căsnicia. A însemnat copii, să-ți faci o casă, asta înseamnă. Ai rămas cu doi copii, ești bogată. Ești foarte bogată. Să știi că aceste, ca să nu ne risipim, nu există o rețetă. Fiecare, viața fiecăruia dintre noi este o altă carte. Ce ne unește? Ne unește, cum să spun eu, dorința de a atinge înțelepciunea și prima treaptă în această dorință e bunătatea. Și atunci când noi punem un pic de bunătate, eu pun un pic, tu un pic și alții din jurul nostru, așa reușim să ne ducem viața împreună. Te rog, Lavinia, fruntea sus, o să vorbesc cu tine peste 5 ani și sunt sigură că vei fi alt om. Să privești femeile care au fost înfrânte și au crezut că nu se mai pot ridica. După marile înfrângeri se ridică oameni foarte puternici. Să ții minte lucrul acesta. Nici în istoria lumii și cei care au câștigat marile bătălii și aceia au fost învinși până la urmă. Singurul lucru la care să nu renunți toată viața ta și care nu ne trădează este Hristos. El este calea, adevărul și viața. Țin minte că m-am dus o dată la biserică să dau liturghie și preotul nu mai ieșea și m-a lăsat vreun sfert de oră. Și făceam în mintea mea, că nu să aștept, Făceam, de ce nu iese părintele, nu știu ce. Și după aia am zis, am tresărit și am stai așa. Aceasta este o lecție de răbdare și de smerenie. Și cum ar fi acolo în spatele tău, aia, icoana cu Mântuitorul pe peretele de așa opus, cu o carte deschisă, Cartea Vieții, spunea, eu sunt calea, adevărul și viața. Am citit de 10 de ori, a nu știu cât a 10-a oară, am tresărit și am zis, wow, Doamne, să știi că peste lucrurile sfinte, peste Biblie nu trebuie să trecem doar o singură dată. Deci eu a trebuit să stau acolo, m-a țintuit Dumnezeu o jumătate de oră ca să citesc de 10 de ori și să tresar, poate am citit de 100 de ori și de-abia 100 oară. Eu am plecat de atunci acasă cu ceva, așa am dobândit ceva. De aceea ni se cere răbdare, să ai răbdare. Toate vin cu vremea. Cât o spuneați de împliniri și marea mea bogăție, fac o paranteză și vă spun că bunica îmi spunea mereu să-L iubești mai întâi pe Dumnezeu și apoi copiii, că El ți-a dăruit. A fost pentru dumneavoastră un regret acesta că nu ați avut copii? Sau o neîmplinire care v-a rămas? Dacă mă uit acum, nu știu, am fost pătimașă, așa. Mi-aș fi iubit copiii prea mult. Probabil s-ar fi ascuns de mine când ar fi avut probleme. Că o durere de-a lor pentru mine ar fi căpătat o intensitate de mi-ar fi plesnit inima. Este greu să fii părinte. Eu care privesc așa din afara situației, deși când eram copil, mi-nfășeam, că fiind mare, mi-am înfășat frații, am crescut, am crescut cu treburile gospodărești, am simțit ca pe copiii mei. Este foarte greu să fii părinte și cred că cel mai greu, dar și cel mai frumos, mamele sunt eroinele vieții pământești. De multe ori sufeream ca femeie și mai ales femeile care conduc când sunt jignite. Uneori răspundeam foarte tăios la acele jigniri, încât la cei care mă jigneau ca și femeie, le înțepenea privirea. Și am avut o discuție și am spus, de ce jigniți femeile? Că nu știu ce. Și am spus, câte accidente fac femeile? Ce înseamnă femeia? Femeia este la fel ca și dumneavoastră. Doar Adam a fost creat de Dumnezeu. Și el a fost harta
pe care Dumnezeu și-a încununat creația, realizând cea mai frumoasă făptură, Eva. Între noi femeile și între bărbați, că sunt frați, că sunt soții noștri, că sunt unghi, că sunt verișori, că sunt cumnați, trebuie să fie o legătură de dragoste, o legătură de respect. Pentru că într-o viață atât de scurtă, eu nu știu de ce avem timp pentru dușmănii, pentru invidii, pentru certuri, când punem pauze între noi și nu ne mai vorbim cu ani. N-ar trebui. Vreau, știi ce să faci, celui care ți-a făcut rău, să nu-i porți dușmănie, pentru că atunci te eliberezi. De obicei, oamenii care m-au lăsat în urmă, și o să vezi lucrul ăsta, și cel care te-a lăsat pe tine în urmă, o să privești peste ani și o să zici, Doamne, de ce am plâns eu pentru omul ăsta? Mie mi s-a întâmplat, după ani, când m-am îndepărtat de acel timp și am privit în urmă, n-am privit cu mândrie, dar am zis, de ce am suferit eu? Pentru că oamenii aceia n-au mai avut niște acumulări frumoase. S-au oprit undeva și peste timp mi-am dat seama că nu erau pentru mine. Lavinia, aș vrea să găsesc cuvinte frumoase să-ți spun. Într-adevăr, pe primul loc trebuie să-L punem pe Dumnezeu. Când citeam în Biblie și spunea așa, citeam un paragraf și spunea să-L iubești pe Domnul Dumnezeu tău din tot sufletul, din toată inima, cu toată puterea ta. Atunci mi-a spus, Doamne, dar de ce? Ce e de ce? Trebuie să mă călugăresc toate să ți le dau ție, că aveam o vârstă mult, mult mai mică. Și n-am mai citit și am zis, ce-o fi asta? Și în momentul în care eu nu înțeleg ceva, merg cu acele, cu ideea în cap și în timp primez răspunsul. Și atunci am înțeles că dacă avem puterea să-L iubim pe Dumnezeu mai întâi și după aceea totul, aceasta este o mare formă de protecție, prin care noi nu mai suntem prinși, descoperiți în fața loviturilor vieții, a oamenilor din jur și chiar ai noștri din familie, a soților, a soțiilor. Atunci nu suntem prinși cu garda jos. De aceea trebuie, principiul meu este așa, să faci bine celor din jur, dar oamenii se pot schimba. De la o zi la alta, nu sunt ei de vină, doar credința și numai credința ne ajută să fim, cum să spun eu, să nu trădăm. Doar atât. Dacă nu avem frica de Dumnezeu, trădăm. Cum priviți către eternitate și către tot ce există dincolo de această viață? Ați trăit și alte vieți? Veți mai trăi și altele? Uite ce vreau să-ți spun. Trebuia să mă duc odată la meditații și la muzică. Și sunt 17 ani de atunci și mai bine. Și țin minte că m-a luat o amețeală așa. L-am sunat pe profesor și am zis, domn profesor, nu prea mă simt bine. N-am putut, era în luna martie, n-am putut decât să-mi dau paltonul jos, mi-am scos cizmele și pur și simplu m-am prăbușit pe pat. Atunci s-a rupt filmul, nu știu ce a fost. Am avut un vis, nu știu dacă a fost vis, că mergea, mă ducea ceva foarte puternic, se vedea pământul cu munții, se vedea cu verdeață, se vedeau râurile albastre și mă ducea ceva, simțeam doar cum învâșie vântul pe la urechi și mă ducea ceva cu atâta căldură, în visul meu se spunea că eu sunt, nu știu, că mă duce o mașină. La un moment dat, acea mașină care mă purta a mers în picaj, dar am observat că se ridicase ceva ca un evantai. N-am simțit nicio atingere, doar știam că sunt protejată. Am ajuns undeva unde mă așteptau părinții mei, mama și tata. Și erau acolo perechi de oameni. Aveau un lichior și cornulețe. M-au tratat, aveau păhăruțe mici. După care am trecut într-o altă cameră. În camera cealaltă erau scaune și m-am așezat, cum sunt în fața ta aici, pe un scaun. În fața mea a fost un domn cu doamna lângă el. Și la un moment dat, țin minte că domnul acela, dar m-au întrebat părinții mei înainte să ajung acolo. Părinții mei au suferit că eu nu m-am căsătorit. Mama m-a întrebat,
te-am chemat să te întrebăm de ce nu te-ai căsătorit. Eu atunci, în acel vis, gândeam, a fost prima dată în care eu eram conștientă că m-am întâlnit cu părinții mei care făceau parte dintr-o altă lume, că erau morți, cum îi numim noi. Și tot gândeam să le spun lucrul acesta. Și am spus, eu îi ziceam Mică și Ticu. Și am zis, Mică și Ticule, nu mi-am dorit niciodată. Mi-am dorit să am o carieră, mi-am dorit să cânt. Cum sunt eu așa, să nu fiți supărați, să fiți împăcați aici unde sunteți. Nu este o poveste, este adevărul ce vă spun. Acum am fost în cealaltă cameră, deci am stat pe un scaun, în fața mea un domn, lângă dânsul, doamna dânsului, și domnul acela am văzut că dintr-o dată a scos ca o seringă și mi-a făcut o injecție undeva în partea dreaptă a frunții. Eu atunci că sunt, am și lupt cu chestia asta, să nu mai fiu, să las puțin să treacă, să mă temperez, nu sunt om rău, da? Așa. Și țin minte că a venit tata, l-a strigat pe tata, Ticule, ia uite ce mi-a făcut. Și tata a venit așa senin și a zis, noi l-am chemat pe domnul doctor, prea te temi de toate în lumea ta. De acum încolo n-ai să te mai temi de nimic. Și țin minte că m-a întrebat tata, vrei să rămâi cu noi? Și am spus, nu, vreau să mă duc în lumea mea, că voi sunteți morți. Și este realitate ce spun. Și țin minte că tata mi-a spus așa, te va duce, te va conduce cineva în lumea ta, dar când vei ajunge acolo să nu te uiți înapoi. Măi, într-adevăr, ceva s-a întâmplat, că am ajuns pe malul unei ape, vorbesc legendele elene, spun de acel râu care desparte lumea viilor de lumea morților, Styx-ul. Vezi, fac parte dintre cei neascultători. M-am uitat în urmă și se dărâma ceva, dispărea. Îmi pare rău tot timpul de ce m-am uitat în urmă. Probabil că de aceea ni s-a dat această viață, ca noi și în subconștientul nostru să învățăm să fim ascultători. Țin minte că mai povesteau femeile înainte, când taineau pe marginea șanțului, lucruri din acestea în care spunea aceea, alucutarea a avut un vis, dar i s-a spus să nu spună totul. Noi dacă am pune cap la cap și am fi foarte atenți cu aceste trăiri ale noastre, noi am reușit să conștientizăm mai mult că există o viață dincolo. Eu la un moment dat, de câte ori am fost la o mormântare, m-am uitat până în fundul gropii ca să conștientizez în fiecare zi că voi muri și să nu am mândrie în fața ta, în fața ta, a ta, să știu că viața mea ține de o anumită perioadă, voi pleca de aici și să las amintiri frumoase în sufletul celor care m-au întâlnit și mă vor întâlni pe drumul vieții. Și am căutat mereu să mă corectez, să-mi cer iertare, să iert eu. Știți să alegeți întotdeauna ce e bine? Mai greșiți uneori în alegerile făcute? Acum, dacă aleg, chiar dacă, să zic, chiar dacă am făcut ceva pentru cineva, nu mai zic că n-a meritat. Zic, lasă că e prea tânăr. Sau lasă, el se coace mai târziu, că se va coace. Găsiți și scuză pentru, da, orice. Găsesc scuză. Am învățat să nu mai, adică dacă am făcut un gest, și la acest gest nu trebuie să mi se răspundă, sărut mâna nu știu cât. Și da, poate nu mai mi se dă nici bună ziua. Domnule, să spun așa, nu mai pare rău. Și am zis, măi, e bine că, măi, să-ți pară bine când tu ai făcut bine. Asta e important. Tu, noi trebuie plecăm de aici cu faptele bune. Și tinerețea, știi ce este tinerețea? E perioada în care suntem nepregătiți. Necupți. Viața e ca un balaur cu 7 capete. Îi tai unul și se ridică altele. Ea este frumoasă, dar nu degeaba sunt acele povești cu foc frumos, da. Când se întâlnea, trebuia întâi să omoare balaurul ca să fie fericit, să îi întâlnească pe Ileana Cosânzeana, așa și noi. Până nu tăiem capetele balaurului, celui, acela care e cu răutatea, de-abia atunci ne liniștim. Dar făcând binele acesta, aveți așteptări să vi se întoarcă? Și cum se întoarce binele?
În primul rând, binele se întoarce dacă ești sănătos, ce mai vrei. Dacă ai tăi, chiar dacă mai poartă, eu știu, anumite boli, anumite, dacă ai tăi trăiesc și vezi acolo acasă. Mai ales prin perioada aceasta care am trecut acum cu pandemia, când s-au stins atâția cunoscuți, când s-au stins atâția interpreți, când ne-am dat seama că viața este doar o clipă. Pe cine și pe ce să mai fii supărat? Probabil că mulți dintre noi, sufletește, am înțeles lucrurile acestea. Mulți oameni s-au transformat, chiar dacă nu total, tot au fost atinși, sufletește, de nuiaua lui Dumnezeu. Nu se poate. Nu se poate. Și, măi, oare se poate să-ți dorești să fii rău? Să te bucuri că ești rău? Mă, eu pentru mine nu pot să-mi dau răspuns. Nu știu dacă cineva o să spună că îi place că este rău. Îmi place să spună un om, domnule, îi place că a făcut rău cuiva. Nu știu, crezi că se poate așa ceva? Nici eu nu cred, dar din păcate ne mai lovim de astfel de situații în care demonstrează contrar așteptările. Cum te joci tu cu copiii tăi? Eu sunt fericită numai că sunt lângă ei și întotdeauna găsesc momente de bucurie. Se întâmplă foarte des, doamna Polina, să fiu și obosită, se întâmplă des să spun că nu mai pot. Dacă tot a venit vorba despre fericire și că mi-ați adus zâmbetul pe buze și mie, care este un moment de fericire pentru dumneavoastră intensă pe care l-ați trăit și vă vine în minte atunci când vă gândiți la asta? Lavinia, eu cred în... Nu neapărat că vreau să ocolesc momentul. Nu cred că există fericire. Fericirea doar absolut. O întrezărești. Este precum linia aceea la orizont unde simți că se unește cerul cu pământul. Așa este și dragostea omenească. Ea este la început acel foc, după aceea se stinge și rămâne respectul. Și oamenii poate se reîndrăgostesc iar, așa, în anumite perioade, așa, pentru că fiecare caută să se încarce. Nu cred. E bine să fim mulțumiți. E bine să fiecare cu puterea lui, să ne bucurăm de ce avem. Să, îmi spunea o prietenă, zice, băi, n-aveam nimic la tinerețe, dar am învățat să mă rog, Doamne, vreau și eu să am nu știu ce mobilă, te rog să mă ajut să am și eu, Doamne, vreau. Și așa trebuie să-i spunem ca niște copii. Cum ne agățăm de haina tatălui și spui, tată, vreau să-mi cumpere o jucărie. Tu să-i spui lui Dumnezeu, Doamne, a plecat de lângă mine un om, l-am iubit cum am iubit soarele de pe cer mai mult. Dar să știi, Dumnezeu are surprize neașteptate mari pentru fiecare. Păi Dumnezeu este Părintele Universului. Dacă avem un Dumnezeu atât de bogat, nu ne permitem să fim nici săraci și nici triști. Să știi. Mi-a părut bine că am fost în 2017 la Ierusalim când a venit lumina acolo. Am trăit momente foarte frumoase alături de Părintele Marian, un părinte extraordinar, Părintele Marian de la Videle, care atunci când mi-a fost greu a simțit, m-a sunat și aproape o oră cred că m-a ținut la telefon și mi-a spus prin câte a trecut în viață și a zis așa, Polina, nimic să nu te doboare, draga mea, nimic să nu te doboare. Vreau să citesc o poezioară. Să nu mă face să plâng. Nu vreau să te fac să plângi. Dar credeți-mă că mă regăsesc. Plângi, ce-ți spun copiii tăi? Mami, eu vreau să te văd cea mai fericită. Mă refer aici la Matias, pentru că cea mică are 2 ani și jumătate. Spune, vreau să fii mereu fericită. Eu mă gândesc câteodată, poate că suferi acum, cine știe, unul dintre copiii tăi ce va ajunge. Nu știu, păi în ei îmi găsesc, doamna Polina, și îmi proiectez viitorul, îmi doresc să-i văd acolo unde îmi doresc. Știi că din marile dureri au ieșit din familii cu dureri mari, au ieșit niște copii eminenți, au ieșit niște copii pe care i-a admirat lumea. Probabil că nu știm de ce ne dă Dumnezeu atâta tristețe. Crezi că înainte de acest moment care te-a încărcat cu atâta durere, știai cât ești de puternică? Nu, odată cu asta mi-am dat seama. Și acum când îmi vin altele și mai grele, mi se pare am trecut eu prin altele și mai rele, o să trec și peste astea. Ai impresia câteodată că nu se termină greutățile. Dar și eu tot cu credința m-am vindecat. Da, să știi că da. Pentru că
Măi, dacă ai liniște în suflet, să ai mereu, spunea părintele Arsenie Papacioc de la Techirghiol, i-am mai citit așa, să ai mereu o bucurie ascunsă în suflet, acolo cât de mică, cât de mică. Și să știi, mie când este greu, și mi s-a întâmplat o dată la serviciu să-mi fie foarte greu, am chemat liftul, am intrat în lift și am spus, Doamne, te rog, trimite-o pe mama să mă ajute. Ați simțit atunci puterea aceasta? Da, pentru că cineva mă nedreptățea. Și nu știam, nu știam cum să-i demonstrez, pentru că sunt oameni care au argumente atât de puternice în rău. Și atunci în lift am zis, Doamne, te rog, trimite-o pe mama, iartă-mă. Și la 2-3 zile am intrat prin acel birou și ce crezi că îmi spune? Doamna aceea a murit. Și ce e Polina? Știi că mama ta era prietenă cu o verișoară de-a mea? Deci ce vrei mai mare mărturie că există lumea cealaltă? Deci eu m-am rugat în lift. Mama mea era la ceruri de ani, ani și ani. Nu știam ce să... M-am rugat să mă scoată din aceea, să-mi facă dreptate. Și când m-am dus, mi-era teamă să mai mă duc acolo, că tot așa mi se puneau în spate lucruri neadevărate. Și când mi-a spus, mama ta, ce am vrut? Acela a fost pentru mine un răspuns edificator. Dar s-a făcut mai târziu sau mai devreme sau mai târziu dreptate în toate lucrurile pentru care ați fost nedreptățit? Ați simțit uneori asta? S-a făcut destul de târziu, dar trebuie să avem se face dreptate. Nu există. Nu există. Se spune că ceea ce semeni, aceea aduni. Nu există. Faptele noastre ne reprezintă. Ele sunt, acelea se așează în traista vieții noastre. Nu există. Și mai este ceva, măi. Eu mă tem. Am văzut zilele trecute chiar o femeie care era foarte fericită, dar despărțise o altă femeie. M-am cutremurat. Era în acel loc Mărioara Aman Gheorghe. Atâta m-am uitat în ochii Mărioarei și ea era interzisă, eu la fel, și am zis, Doamne ferește, ce plăți o așteaptă pe femeia asta. Toate se plătesc, să nu face rău. Nu există. Păi spune că, asta spun preoții, că ce unește Dumnezeu n-are voie omul nimeni. Să nu de... Da, și în fiecare familie mai intervin certuri, mai intervin răceli, mai copii, mai... Dar oamenii și înainte aveau oamenii problemele astea. Dar ei parcurgeau viața împreună până la sfârșit și de-abia la sfârșit spre la bătrânețe și aminteau că aveau și ei ani grei pe care îi parcurgeau. Nu există. Și cred că eu am văzut la tine invitate deosebite și invitați care au recunoscut și ei aceasta. Și nu e nimeni ferice. Noi ne clădim liniștea casei. Trebuie să fim îngăduitori, dar nici nu poți să stai lângă un om pentru care nu ai niciun sentiment. Asta este exclus. Dar tu îți dai seama câte femei nu pot avea copii? Te-ai gândit cât ești de bogată? Eu mi-am dorit cu tot sufletul și sunt recunoscătoare. Tu îți dai seama să ai doi copii, să-i vezi cum cresc. Eu dacă am realizat ceva, dar după mine nu rămâne un copil. Dom'le, ai lăsat ceva, un scaun, o masă, ai muncit să-i lași o casă. Și un părinte când spune, uite, am făcut o casă. Stai seama ce bucurie, un părinte care și-a realizat copilul. Păi, acela zboară la ceruri când pleacă. Știe că a lăsat ceva în urma lui. Asta este. Tu, odată cu tine, întineresc copiii tăi, se fac frumoși. Tu ești, te ocupi de ei ca să iasă ceva după, nu, să iasă ceva din ei. Și a fi părinte nu e ușor până îi dai pe copii și pe făgașul învățăturii, ca ei să se rupă, să fie echilibrați și între starea de joacă și la carte. Că ne trebuie și cartea. Și de multe ori nu ne place cartea. Pentru că trebuie să tocim, să învățăm, pentru că nu știu de ce, ceea ce ne folosește, nu prea alegem. Alergăm după ce ne place.
Că tot spuneați de carte, aș vrea să mai îmbrățișați sufletul, atât mie cât și telespectatorilor, cu poezia despre care ne-ați vorbit și pe care ați vrea să ne citiți. Să știi că, uite, am să-și citesc, sper să reușesc să, eu să editez încă o carte, adică să merg la editură, să pot să dăruiesc publicului. Am o poezie care mie îmi place mult. Mă cheamă satul prin glasul țărânii, mă cheamă cerul prin apa fântânii, mă cheamă oborul de oi cu dorul copilului din noi, mă cheamă parmalâcul care abia se mai ține, din el cad acum lăcrăm de dincolo de lume, trecute prin păresimi și frământate în copăile cu pâine, mă cheamă odaia tristă și tăcută, prin legănarea ierbii, iar poarta putrezită, cu un suspin prelung pe mână mă sărută, și chipul blând al mamei, dintr-o icoană sfântă, în umbrele înserării, adesea-mi cuvântă. Să nu las pustită vatra, nici locul unde dorm bătrânii, ca să nu plângă în ceruri bietul tata care m-a dat în rândul lumii. Părinții îți trăiesc, da. Copilo, ești fericită, du-te și ia-o în brațe pe mama ta și pe tatăl tău. Dragostea pe care ți-o dau ei este cea mai curată dragoste. Noi oamenii învățăm să ne apropiem de o dragoste frumoasă mai târziu. Unii au parte și de la tinerețe, dar dragostea aceea se clădește, aceea frumoasă, se parcurge pic cu pic. De aceea noi toată viața căutăm să-L cunoaștem pe Dumnezeu. Prin sărbătoarea Crăciunului, când s-a născut Hristos, și atunci când reușim să ne punem întrebarea de ce a venit Hristos, și sărbătoarea Învierii și înainte de ea răstignirea. Eu mă gândeam așa, măi, dacă într-o viață ajung să dea Dumnezeu să pot să trăiesc 80, 90, dar să fiu sănătoasă, dacă nu să mă oprească Dumnezeu acolo unde să mor pe căpătâiul meu. Dar dacă trăiești și conștientizezi, să zic, de la 20 de ani, ai parte de 40 de Crăciunuri, de sărbătoria a Crăciunului, ai parte de 40 de ori să sărbătorești Paștele, păi de 40 de ori recapitulezi învierea lui Hristos și n-ai înțeles nimic? De 40 de ori recapitulezi nașterea lui Hristos și n-ai înțeles nimic? Aici este problema, că la un moment dat îi spuneam unui coleg, când eram eu la începutul mele în radio, și zic, mie mi s-ar părea că în fiecare an trebuie să fie instituite alte sărbători. Dar noi recapitulăm ca să intrăm într-un destin frumos spre care ne cheamă Dumnezeu. Lavinia, te rog frumos să te uiți în oglindă și să te bucuri că ești tânără, că ești frumoasă, că ești frumoasă, să te bucuri de copiii tăi, chiar dacă poate când ieși și te plimbi în parc. Sunt și familii, vezi soția cu soțul că își plimbă copiii. Să știi că acum când plângi tu, se bucură ei. Noi nu plângem toți în același timp. Când plâng unii, se bucură alții. Nu știm de ce viața este rânduită în felul acesta. Dar nu pentru că sunt la tine în emisiune. Lacrimile tale îmi spun că ești un om excepțional. Și nu vreau să-ți dau curaj așa de... Tu mergi pe drumul lui Dumnezeu. Că cine merge cu Dumnezeu nu greșește, acela reușește, să știi. Aș vrea să-ți mai pun și eu o întrebare. Ce ai vrea tu să-ți ofere viața mai frumos decât ți-a dat? Înțelepciune să fac alegerile corecte. O să le faci. O să le faci pentru că, vezi, ne-a lăsat Dumnezeu cuvântul, dar noi nu o luăm în seamă. Ce îi spun? Cum ai spus tu, înțelepciune? Eu pot să plec de aici la emisiune și să spun, da, la vine a spus înțelepciune. Dar undeva universul a notat dorința ta. De aceea noi când suntem răi, dorința se de răutate se notează undeva și vine peste noi și ne devorează
noi, că atunci când ești rău, ai rău în tine și răul te devorează. Când ești, dorești înțelepciune, în mod cert va veni înțelepciunea. Îți dorești să fii sănătoasă, bucuroasă, măi, copiii tăi să facă lucruri mari, încât să nu asta mai ai timp să te gândești la altceva, să ne povestești despre ei câte asta lucruri frumoase fac. Mi-am dedicat și tinerețea și dorința de viitor și ideea de familie pentru ei. Dar să știi, ce e mai mare lucru decât să-ți dorești să-ți dedici tinerețea copiilor tăi, decât să-ți dedici tinerețea părinților tăi? Că asta e dragoste, dragostea pe care ți-o oferă copiii acum. Ai văzut că suferă este o mamă când se căsătoresc copii. Cum ai să fii tu ca soacră? Nu, o să fiu ai așa. N-am făcut copii pentru mine, le doresc fericirea și atunci o să fiu și eu fericită. Și nici să i-am sprijin la bătrânețe, pentru că au și ei dreptul la viață, așa cum am avut și eu și mama mi-a permis să fac alegerile bune sau mai puțin bune. Tu, ca și fată, femeie căsătorită, când o privești pe fiica ta, tu care ai trecut într-un moment greu, ce gânduri te încearcă? Că ar trebui să o sfătuiesc pe ea mai mult. Să fiu alături de ea și să ia alegerile bune. Să le fac. Asta este. Dar vezi că de multe ori inima o ia înaintea noastră. Dar și din tot ce a fost, cred, că ai rămas și cu lucruri frumoase. Foarte frumoase. Și mai ales că și copiii mei cresc în credința asta, mi-aduce cea mai mare bucurie, pentru că sunt atât de mici și nu pun capul pe pernă până nu-i mulțumesc lui Dumnezeu sau nu se roagă. Aș vrea să mai continuăm ore în șir de acum înainte, pentru că vă spun cu mâna pe inimă, a fost una din cele mai reușite ediții ale folclorului sub lupă și de obicei mi-au rămas bun de la telespectatori. Să mai îmbătrânim puțin lângă cine ne spune inima și ne împlinește sufletul, însă în ediția de astăzi, cu câteva cuvinte cheie, aș vrea să vă invit pe dumneavoastră să încheiați această emisiune. Eu vă pun întrebarea și cu răspunsul dumneavoastră închidem emisiunea. Fără ce nu ar putea merge mai departe, doamna Polina Gheorghe? Fără dragostea pentru semeni.